Draga mea, nu știu zău, dar cred că o să fac un live, chiar îmi doresc să fac un live, în care să vorbim doar despre cum se calculează prețuri din din domeniul serviciilor de înfrumusețare. Încă văd postări pe grupuri în care se pun fotografii cu serviciul pe care persoana îl face și cere părere cât ar trebui să coste. Poate sună deranjant, dar unul din principiile mele este că nu o să mint oricât de nasol ar suna adevărul. Iar aici vreau să-ți spun că acel sondaj nu te ajută cu nimic. De exemplu, tu pui poza și încep să apară comentarii. Cineva dă 50 de lei, cineva dă 100 de lei, 200 de lei, 250, 150, 180... Tu ce preț o să pui? Ce preț o să alegi? Adică, dacă o să fie numai sume de 50 de lei, numai sume sub 100 de lei, tu ce preț o să pui? Sub 100 de lei? Nu. Tu trebuie să știi să-ți calculezi prețul. În ghidul meu Start în Beauty am pus tot ce trebuie să știi despre preț și cum se calculează acesta, până și un șablon în care tu trebuie să pui doar cifrele și prețul se calculează automat. Descarcă-l accesând linkul din profil și puneți un preț real.